În Petroșani, firma care asigură încălzirea apartamentelor va continua să livreze agent termic, probabil, și pe perioada sărbătorilor pascale. Nu de alta, dar, deocamdată, nu au fost întrunite condițiile legale pentru stoparea furnizării agentului termic. La acest moment, deocamdată, furnizăm în principiu doar noaptea. În decursul zilei, dimineața se pornește încălzirea pentru școli, dimineața pentru că merg copiii încă la școală. În funcție de temperaturile exterioare, bineînțeles că și noi vom lua măsurile de oprire. Deocamdată, temperatura în cursul nopții nu este atât de ridicată încât să închidem furnizarea la energie termică. În cazul în care încălzirea apartamentelor în sistem centralizat se va încheia după sărbătorile de Paște, nu același lucru se va întâmpla și cu apa caldă menajeră. Furnizarea acesteia va continua măcar până în vară, atunci când este programată o nouă revizie generală a sistemului de termoficare.